Fiecare persoană are o latură mai întunecată, dar unii oameni își pot folosi natura de monstru cu măiestrie. Dacă nu vrei să ajungi o victimă a jocurilor lor, află la ce să fii atent, fie că este vorba de relații amoroase, medii de lucru sau prietenii. Următoarele semne zodiacale sunt cele mai predispuse la manipulare și intrici. Zodia Scorpion. Scorpionul este personificarea rafinamentului și, în același timp, atracție periculoasă. Oamenii născuți sub acest semn sunt maestri ai manipulării și intrigilor. La prima vedere, par nevăzuți, poate chiar nevinovați, dar sub această suprafață se află un strateg strălucit cu gheare ascuțite. Când oamenii sub semnul Scorpion se hotărăsc, pot continua cu calm și precizie. Planurile lor sunt gândite până în ultimul detaliu. Și care este cel mai rău? Ea nu-și dezvăluie niciodată cărțile, s-ar putea să nu-i cunoști niciodată adevărata motivație. Cum să te protejezi de scorpioni? Nu le dau un motiv să te vadă ca pe o amenințare. Și dacă deja nu ești în favoarea lor, cel mai bine este să dai înapoi și să-i lași să câștige, decât să fii manipulat de ei. Zodia Leu. Oamenii născuți sub semnul leului sunt regine ale dramei. Acești oameni tânjesc admirație și atenție, iar dacă cineva le neagă, se transformă într-o persoană reală care este capabilă să facă orice pentru locul lor în lumina reflectoarelor. Tactica lor. Poate ridiculiza sau slăbi în public adversarii fără ca alții să-și dea seama. Carisma și capacitatea lor de a transforma situația în avantajul lor sunt arme pe care puțin le vor trece cu vederea. Mai rău, oamenii leu se bucură de puterea lor. Vrei să te înțelegi cu lei? Lăudați-i, arătați-le admirație. Zodia Fecioara. La prima vedere, oamenii fecioare sunt simbolul perfecțiunii. Sunt inteligenți, politicoși și arată de parcă n-ar răni nicio muscă. Dar nu te lăsa păcălit. Sub această fațadă de analiști calmi se ascund oameni care nu se vor opri la nimic dacă cineva le intersectează în cale. Oamenii de sub semn au o capacitate incredibilă de a detecta slăbiciunile altora și de a le folosi în avantajul lor. Și care este cel mai rău? O fac atât de clar și discret încât nici nu observi. Planul lor poate fi atât de precis încât te întrebi dacă tot ce se întâmplă este doar o coincidență. Zodia Berbec. Oamenii născuți sub zodia Berbec sunt ca vulcanii, explozivi, impulsivi și uneori înspăimântători de intransigenți. Dacă ceva îi deranjează, cu siguranță nu-l țin pentru ei. Natura lor directă poate fi răcoritoare, dar numai până când devin adversarul tău. Berbecii urăsc să nu fie în centrul atenției, iar dacă simt că cineva este superior, nu ezită să-și folosească natura de foc pentru a-și bate joc de acea persoană. Sunt maestri ai criticii publice și te pot discredita cu o singură propoziție bine îndreptată. Zodia Taur. Oamenii născuți sub semnul taurului sunt aparent calmi și pașnici. Dar atenție, dacă îi enervezi, se transformă într-o forță de neoprit. Acești oameni sunt extrem de încăpățânați și odată ce își pun mintea la ceva, nici obstacolele, nici principiile morale nu îi vor opri. Taurii tind să fie manipulatori și își pot folosi natura fermecătoare pentru a-și atinge scopul. În caz de conflict, ei sunt capabili să vină cu un plan atât de inteligent încât nici nu-ți dai seama că te-ai găsit pe tabla de șah a jocurilor lor. Prin urmare, nu lupta prea mult cu bulls. În schimb, căutați modalități de a lucra cu ei. Dacă le înfrunți, încăpățânarea lor te va copăleși.